Bună ziua, vă salut! Azi suntem în data de 2 februarie și vremea este bună, vremea ne permite, nu este frig, să mai plantăm niște bulbi de narcise. Și anume, soiul timpuriu Tete-a-Tete, deci Tete-a-Tete, sunt niște narcise de înălțime mică, deci 20-25 de centimetri. Avem încă bulbi sănătoși și m-am hotărât să mai plantez niște bulbi. Avem niște lădiți aici cu pământ pregătit și vom proceda în felul următor. Se plantează bulbi aproape unul lângă celălalt, ca să profităm de tot spațiul acesta din ladă, de 60 pe 40 cm. Deci cam asta este mărimea lăzii. Da, voi continua cu plantarea bulbilor. Vedeți că bulbii sunt un pic încolțiți, numai buni. În câteva zile se vor înrădăcina. Oricum, până la venirea temperaturilor mai ridicate, 10-15 grade, vor fi bine înrădăcinați și vor înflori aici în lădițe. Am pregătit, vă și arat, aceste lăzi în adâncime, deci au un strat de tocătură, de crengi, și pământul este doar un strat destul de subțire, de aproximativ 5 cm. Astfel, lada va fi mai ușoară și pentru transport. Acum nu știu exact în ce formă va fi valorificat această cultură. Probabil că lădița întreagă va ieși cu florile în piață sau, în cel mai rău caz, bulbii vor fi transplantați foarte ușor, scoși, deci cu atenție scoși din ladă și transplantați în ghivece pentru perioada de piață, deci după 8 martie. Deci aici bulbii vor înflori în mod natural, fără nicio intervenție. Deci căldura va fi oferită doar de natură, vor rămâne lăzile pe poziție aici în curte, deci niciun fel de pregătire specială nu au nevoie. Deci am așezat bulbii în lădiță, deci bulb lângă bulb. Acum voi mai adăuga, deci voi acoperi bulbii cu un strat subțire de pământ. Vedeți, n-am un pământ foarte calitativ. Nu este problema. Deci acoperim cu un strat de pământ nu foarte gros, de vreo câțiva centimetri, un maxim 3 cm, 4. Așa, nivelăm, egalăm solul. Și acum, interesant, voi acoperi cu tocătură de crengi și frunze. Asta este pentru a oferi așa un pic de căldură, pentru că v-am spus, bulbii vor rămâne aici afară, poate mai vine un ger, un frig, oricum sunt protejați, bulbii nu îngheață, dar pe considerente ca să fie lada și mai ușoară și bulbii vor străbate, vor încolți
prin acest strat de... Uite, mai am și alte lădițe aici, tot așa, lalele, mai am zambile, narcise, toată gama. Este o metodă încercată și anii trecuți am făcut tot la fel. Acum mă duc să aduc apă și voi uda. Și cu asta am terminat. Deci, acum udăm. Mai dăm și peste celelalte plantații mai vechi. Așa, putem uda abundent. Bulbii vor încolți în câteva, adică vor înrădăcina, vor porni rădăcinarea. Încolțirea se va întâmpla un pic mai târziu, când temperaturile vor mai crește. Deci cam atâta. Când vor răsări, vor încolți, o să vă mai fac un film, un video, vă prezint chiar florile înflorite. Deci, asta a fost marea plantare, mai avem încă bulbi. Deci teta-tet am pus aici. La revedere!